Masa împăcării, tradiție de Paști din satul Galeș, județul Argeș. Pe un picior de plai, pe o gură de rai, la poalele muntenești ale făgărașilor, pe Valea Vâlsanului, se află satul Galeș. Oierii de aici, creștini ortodoxi, sunt veniți din Galeșul mărginimii Sibiului, pe la mijlocul secolului al XVIII-lea, când au fost nevoiți să-și părăsească vatra strămoșească pentru a nu fi catolicizați forțat de urgia austriacă. Animați de credința străbună, de nădejdea în Dumnezeu și de iubirea față de oameni, într-o astfel de cumpănă a vieții lor, se pare că a fost începutul tradiției creștinești numită Masa Împăcării din Duminica Paștelui Sfânt. La această masă este invitată și binevenită toată suflarea care trăiește sau trece prin satul Galeș în această zi sfântă. Masa este pregătită sub vegherea Consiliului Parohial prin contribuția efectivă și gratuită a tuturor gălășenilor. În curtea bisericii se întind mese de la un capăt la altul, acoperite cu ștergare țesute la război, pe care stau înșirate linguri de lemn, străchini cu mămăligă. Comesenii vin cu ouă roșii de acasă, pe care le ciocnesc până să binecuvinteze preotul masa. Este un moment magic, mai ales pentru pruncii mai mari sau mai mici, care se întrec în a aduna ouăle rămase neciobite. Adulții se iartă unii pe alții și se împacă dacă au fost certați. La ora 10, preotul binecuvintează masa, îndemnând creștinii la curățenie sufletească, pace și înțelegere. În final, sufletele înalță într-un singur grai, cu o armonie inegalabilă, Hristos a înviat de 3 ori, s-audă pământul, văzduhul și veșnicia, după zisa preotului Eftimie Nicolae. Apoi, furnicarul începe să se agite. Alergătorii aduc la mese pe rând, după un anumit tipic, sarmale, ciorbă, tocană de bureț, făcută din măruntaie de vită, vin și cozonac. Masa împăcării este pregătită cu o zi înainte în bucătăria bisericii, în ceaune mari, pe vatră, iar mămăliga se servește caldă, direct la masă. Această tradiție, unică în felul ei, este, după cum apreciază preotul satului Nicolae Eftimie, o prelungire a împărtășaniei liturgice, dar și o pomană a Paștelui, cum bine se știe, există în tradiția creștină românească.